O să vedem borșul ăsta acum așa, dacă trebuie să-l filmez pe ăsta. Da, nu e borș de pește, e borș de legume. Cum ai zis tu, natural, nu? E de asta Da. un suc propriu. La bieții degeaba le mai filmez că și așa n-are pește. Făceam borș de pește. Corect. Aici e toaleta noastră, prosopo, și cu unde ne radem, ne spălăm pe dinți. Cineva a bătut cui aici, frumos. Rușine! Ce face Ion? S-a mai luminat, a ieșit soarele azi un picuț așa, țânțare, turnul plecat, peștele turnul trage. Zice că a scăzut 1 centimetru sau 2 de la capitănie apele. Cum să vedem? Domnul bucătar s-a spălat, acum s-a ferchezuit. Lasă-mă nevoie că acum nu facem borșul ăsta. Eu m-am gândit eu cu ce să-l fac ca lumea, dar să vedem dacă are putere. Nu se vede așa. Aș vrea să văd un crap în direct. Dar cred că îmbătrânesc eu până atunci. Să mut eu apa asta de până umbră. Pun aici așa.